Vrem să transmitem un mesaj pentru Cristina. Da. Mâine o să plece în România și vrem să-i urăm Vrem să-i urăm zbor plăcut. Sărbători fericite. Sărbători fericite. Vrem să-i spunem că o iubim mult și că ne-am bucurat că a stat toată perioada asta cu noi aici. Ne-a plăcut. Știu că e așteptat acasă de mama și de Dragoș și abia așteaptă să o vadă și ea la fel. Și pe Dragoș îl așteptăm să vină înapoi. Îi dorim să vină înapoi, dorim sărbători fericite, să se bucure. Sau cele le este lor mai bine. Dacă le mai bine România. Bineînțeles, să se bucure de sărbătorile care vin, să fie binecuvântate sărbătorile, pline de lumină, fericire, pace și o așteptăm sau îi așteptăm, vă așteptăm pe toți înapoi sau cum credeți voi că este mai bine. Noi suntem aici, vă așteptăm, vă iubim și vă dorim multă sănătate și multă pace. La mulți ani! Da, Doamne ajută! Draga mea Cristina, mă bucur că ne-am cunoscut, mă bucur că am putut petrece momente frumoase împreună. Doresc ca Domnul să te însoțească în călătoria ta, să fie cu tine. Nu uita să îl cauți mereu, oriunde și oricând. El e doar dincolo de ușă. Deschide și o să vezi fericirea și bucuria în casa și în familia ta. Sărbători binecuvântate! Pacea Domnului, sora mea! Am vrut să-ți urez, draga mea Cristina, un drum bun spre casă, un drum binecuvântat. Am vrut să vă urez un Crăciun fericit ție și întregii tale familie, soțului tău. Un an nou fericit, frumos, binecuvântat, cu multă liniște, cu multă pace și cu tot ceea ce vă doriți. Mă bucur din suflet că te-am cunoscut și te aștept cu drag înapoi. Te iubim și te îmbrățișăm cu drag. Vă pupăm! Dragii mei, Dragoș și Cristina, zic ca Dumnezeu să vă binecuvinteze. Ne-ați anunțat încă de duminica trecută că vă veți întoarce în țară și nu știți pentru cât, dar mă rog ca Dumnezeu să fie cu voi. Îi mulțumesc lui Dumnezeu cu ocazia aceasta că am avut oportunitatea să ne cunoaștem și vreau să vă spun că Biserica Emanuel va continua să se roage pentru voi. Și mă rog ca Dumnezeu să vă călăuzească în tot adevărul. Aș vrea să vă citesc un verset care aș vrea să vă urmărească de-a lungul timpului, chiar dacă va fi să ne întâlnim sau chiar dacă va fi să nu ne mai vedem. Și Filipeni, capitolul 1, cu versetul 6, vorbește astfel. Sunt încredințat că acela care a început în voi această bună lucrare o va isprăvi până în ziua lui Iisus Hristos. Amin. Mă rog ca dragostea lui Dumnezeu, care a născut în inimile voastre, să crească tot mai mult în cunoștință și în pricepere și în dragoste față de oameni și, în primul rând, în dragoste față de Dumnezeu. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin. Pacea Domnului. Pacea Domnului să fie cu noi toți, care vrem să fim copiii Lui adevărați. Vă consider sora mea, așa că o să mă adresez cu soră Cristina. Sunt zile mai bune, sunt zile mai rele, Astăzi avem un pic de tristețe pentru că plecați dintre noi. Am înțeles că mâine mergeți în România, dar asta e viața. Și planurile noastre nu sunt planurile lui Dumnezeu. Așa că nu se știe când o să ne întâlnim. Ce sper eu că s-a întâmplat? Toți umblam în întuneric. Toți. Și când l-am întâlnit pe Dumnezeu, lumina a venit. Eu sper că ați întâlnit lumina până fratele Constantin, până fratele Beni, până fratele Visarică, până alți frați, și că vă veți aduce aminte de lumina asta. Și o să vă fie dor de ea. Eu așa sper. Aveți cuvântul lui Dumnezeu. Când va fi mai greu, când o să fiți fără speranță, când o să vi se pare că totul se prăbușește, duceți-vă în cuvântul lui Dumnezeu
aduceți-vă aminte de noi, dacă putem să vă ajutăm, apelați, vorbim și nu vă răciți, nu vă răciți. Tăciunele ăla când e în foc durează mai mult, când e împins afară se răcește imediat. Așa că mai e o vorbă românească, ochii care nu se văd să uită. Noi nu o să vă uităm, o să vă ținem în inimile noastre, în rugăciune și Domnul să lucreze și să facă cum știe El că e mai bine pentru fiecare dintre noi. Dar noi știm că totul lucrează pentru binele celor care îl iubesc pe Dumnezeu. Aveți grijă de mama noastră, aveți grijă de Dragoș, aveți grijă de Bogdan, de toți. Dar în primul și în primul rând, în cel mai mult, aveți grijă de sufletul dumneavoastră. Aveți grijă cu ce îl hrăniți, aveți grijă pe unde îl purtați și încercați din toate puterile să-i dați slavă lui Dumnezeu. În toată clipa, în toate împrejurările. Și o să închei cu un mesaj din Biblie, un mesaj foarte, foarte frumos. E vorba de călătoria fiilor lui Dumnezeu în pustie, când Dumnezeu a plimbat 40 de ani, a plimbat tocmai ca să le scoată din suflet, din amintiri, să le scoată Egiptul. Ei stătuseră în Egipt 400 de ani. Aveau tradiție acolo, aveau mol, își făceau cumpărăturile în Egipt, aveau castraveți, aveau prepelițe, deci trăiau bine în Egipt, chiar dacă erau sclavi, chiar dacă erau robi, trăiau bine. Și Dumnezeu i-a scos și i-a plimbat până Egipt, în pustiu, 40 de ani, tocmai ca să le scoată Egiptul din inimă. Că și noi venim din lume, toți, și știm cum e în lume. Și știm că pofta, vorba aia, toți avem pofte. Dacă nu luptăm cu ele, suntem pierduți. De aceea, Dumnezeu le aduce aminte în Cartea Deuteronom, în capitolul 29, de la versetul 5, și ca să nu greșesc, o să ne uităm în Sfânta Scriptură. Dumnezeu le-a zis, totuși El zice, eu v-am călăuzit 40 de ani în pustiu și hainele nu vi s-au învechit pe voi, încălțămintea nu vi s-a învechit în picior. Asta vă doresc și eu. Să nu se învechească absolut dragostea pentru Dumnezeu. Să rămână vie, să rămână și să mergeți pe oriunde mergeți. O zi, 2, 3, 40 de ani. Să mergeți cu Dumnezeu în suflet. Fiți binecuvântați și Domnul să lucreze așa cum știe El cel mai bine. O seară, o călătorie și sărbători binecuvântate să aveți. Amin.